Pe malul fluviului Congo, de George Hodorocea. S-a întrunit lent, dar sigur, așa cum se întâmpla doar la ocazii rare, sfatul bătrânilor din tribul trăitor pe malul fluviului Congo. Și cel mai în vârstă, dar și cel mai tatuat, plus alte cicatrice de la vânătoarea de elefanți, a expus următoarea problemă. Viitorul tribului trăitor pe malul fluviului Congo este incert. Tinerii nu mai merg la vânătoare, ci la molul din capitală, iar fetele nu le mai poți avea cu șiraguri de scoici, ci doar cu dolari sau deschidere de cont. Așa, bătrânii nu mai au carne pe masă și nici cine să-i încălzească în recele nopți ce mai vin, fiindcă tinerii de azi nu mai vor să știe de traierul secular al tribului trăitor pe malul fluviului Congo. Și-au votat cu toții, prin ridicare de mână, bineînțeles și ne mai avea, ca totul să revină la normal ca altă dată, în perimetrul tribului trăitor pe malul fluviului Congo. Dar când după matură chipzuință, cel mai în vârstă, dar și cel mai tatuat, plus alte cicatrice de la vânătoarea de elefanți, a vrut să comunice decizia finală și obligatorie, tinerii nu erau de față, fiind la un majorat în Brazzaville. Și așa s-a întâmplat că în tribul trăitor pe malul fluviului Congo, sulița și scoicii le-au rămas o amintire, sexul doar o provocare și cei bătrâni în frunte cu cel mai în vârstă, dar și cel mai tatuat, plus alte cicatrice de la vânătoarea de elefanți, și-au făcut abonament la marketul situat 2000 mai jos, pe malul fluviului Congo. Și-au renunțat la carnea de maimuță sau crocodil, într-o pizza sau shawarma cu de toate, plus o bere nu din lapte de cămilă, ci una pe bune produsă la Brazzaville.